înființat Centrul de Chirurgie Cardiovasculară al Spitalului Sfântul Spiridon Iași, profesorul dr. Radu Popa a fost cel încredințat cu coordonarea acesteia. Acum, în calitate de secretar de stat al Ministerului Sănătății, el supervizează strategiile de sănătate naționale și a fost de acord să vorbească despre ce a presupus înființarea Centrului de Chirurgie Cardiovasculară, având ca perioadă de referință comunismul și postcomunismul. Ei bine, deci, reluând cu acest medic belgian care a venit, la un moment dat am început să fac operații cu el, a făcut și el câteva bypass-uri și a reușit, cu ajutorul unei organizații non-guvernamentale de la el din țară, să invite periodic, pe o perioadă de 3 luni, medici români pentru specializare în Belgia. Eu am fost dintre primii care am beneficiat de această specializare. Am avut noroc după aceea pentru că am reușit să mă fac, eu știu, remarcat, cunoscut de către alți medici și am fost invitat și am avut posibilitatea să rămân încă un an și ceva în Belgia, ceea ce mi-a permis să învăț tehnicile de revascularizare de bază cu care să salvăm, eu știu, membrele sau chiar și viața pacienților. Nu vreau acum să mă laud, dar era o situație destul de critică în anii 91-92, până în 94-95, când nici măcar heparină nu exista. Heparina este o substanță care se injectează în artere și care permite sângelui să nu se coaguleze și poți opera în timpul, poți opera cu artera clampată. Altcumva, din momentul în care ai clampat o arteră sau s-a închis artera respectivă, sângele coagulează în 2, 3, 4 minute și fluxul sanguin este compromis. Și trebuie să efectuezi manevre suplimentare ca să desfunzi, practic, aceste artere, să poți să redai circulației segmentului. Da, deci au fost perioade destul de dificile în medicina românească și nu pot să nu-mi amintesc profesorul Pleșa, care avea o ansă Volmar. Asta era un fel de ansă făcută dintr-un material, din oțel, care avea un inel la capăt și introducea în arteră această ansă și extragea practic cheagurile de sânge cu ansa respectivă, având o manualitate deosebită în a face acest lucru. Eu nu știu dacă aș reuși acum să fac acest lucru. El avea această manualitate. E bine, scotea cheagurile respective și după care reușea să coasă artera. Deci aceste lucruri le-am văzut pe perioada rezidențiatului la profesorul Pleșa. Un alt profesor este profesorul Stoian, de la care am învățat foarte mult în ceea ce privește arteriopatiile periferice și tratamentul în ischemiile acute. El a fost dintre primii care mi-a arătat cum să revascularizăm un segment periferic. Un alt doctor care mi-amintesc este doctorul Frunzăreanu, un medic de o probitate și un om de un suflet extraordinar de bun și care făcea operații. Era și bun operator și opera foarte repede. Și mi-aduc aminte că a salvat mulți oameni în condițiile respective, când nici măcar fire de sutură pentru artere nu erau. Vorbim de anii 88, 89, 87, deci o perioadă destul de dificilă. A urmat o perioadă când, deci perioada respectivă am fost plecat, aproape un an și jumătate am fost plecat în Belgia, un an extrem de prolific și foarte bun din punct de vedere al vârstei, pentru că am învățat, eu știu, repede. Eram cumva medic specialist, așa cum numeam noi după 3 ani medic specialist în chirurgie generală, ceea ce mi-a permis să învăț chirurgia vasculară relativ repede și bine. Când m-am întors, am fost singur.
într-un serviciu în care toți erau chirurgi de chirurgie generală și eu mă numeam cumva că sunt chirurg generalist, dar cu aplicație în chirurgia vasculară. Au fost momente dificile când colegii mei mă ajutau, dar, mă rog, cât se putea să mă ajute, pentru că aveau la rândul lor intervenții chirurgicale. Au fost momente când nici eu nu știam foarte bine cum să fac operații respective într-un an și ceva. Nu poți să înveți toată chirurgia vasculară. Sunt situații când te lovești de prima dată de lucruri care nu le-ai văzut sau nu le-ai întâlnit niciodată. Și bineînțeles că a trebuit să iau decizii de unul singur în acele momente. Eu recunosc că au fost momente dificile. Când mă uit la colegii mei mai tineri, pentru ce lucruri mă cheamă în sala de operație, îmi dau seama ce norocoși sunt ei față de mine, care nu aveam pe cine să chem, nu aveam cu cine să mă sfătuiesc. A trebuit să iau decizii de unul singur. Au fost bune. Și nu m-au descurajat, de dovadă că am ajuns chirurg vascular, pentru că altcumva, dacă aș fi fost descurajat sau s-ar fi întâmplat catastrofe după catastrofe, probabil că aș fi întrerupt această specializare și m-aș fi apucat din nou de chirurgia generală, că altcumva n-aș fi rezistat psihic, ca să spun. N-aveam cum să rezist dacă vedeam că am eșecuri după eșecuri. După această perioadă, asta a durat după m-am întors până în 96, când profesorul Georgescu, regretatul profesor Georgescu, m-a chemat și a spus că se va înființa în România, se vor înființa mai multe centre de chirurgie cardiacă și, mă rog, dacă vreau și eu să fac parte din aceste